Salutare și bine ați venit la un nou episod de Brawl Stars pe canalul Game Over. Hai să vedem ce s-a mai întâmplat în joc. Avem aici două quest-uri noi, da? Trebuie să dăm damage cu Jesse și să câștigăm, să distrugem 9 inamici în Brawl Ball. Practic, al doilea quest este identic cu cel de ieri. Okay, și avem și câteva reward-uri de deschis aici, da? Practic un mega box, cel mai mare box din joc. Hai să vedem, poate ne aduce ceva bun. Avem Piper, Poco, Nita, Bull și Nani. Ok. 200 de gold și un big box. Are 55 de gold, Brock, Colt și Carl. Ok, bun. Băi, mai avem și aici un reward. 150 de coins. Și următorul este un Brawl Box. Ok, hai să începem cu prima misiune. Prima misiune zicea să dăm damage cu Jesse, nu contează unde, și hai să jucăm un Brawl Ball ca să fie ambele quest-uri. Facem progres la ambele. Okay, o să luăm Brawl Ball și hai să dăm drumul cu primul match. Vom juca și la eventul de Robo Fight sau cum se numea. Avem și acolo un special quest. Nu. Oh, marchează rosa acolo. Din păcate, n-am reușit să o eliminăm. Și e un Jesse acolo. A, ne-a scos din păcate Colt. Hai să vedem mingea la ei, la rosa. Am recuperat-o aici. A, faza e că, nu știu, cu echipierea, adică ar trebui să nu stăm toți în același loc. Trebuie să se demarce pe teren, să se ducă în cealaltă parte a terenului ca să putem pasa. Păi, și scapă Roza cu acea protecție și luăm bătaie în primul meci. Ok, hai să vedem. Dar oricum, noi ne-am atins o parte din obiective. Hai să mai dăm un match. Ne ducem aici pe mamă, m-au prins acolo la înghesuială. Erau doi brawleri pe mine. Hai să vedem, intrăm din nou în joc. Ar trebui să lansez acea abilitate. Dar nu știu exact unde. Băi, cât de bună e Roza. Am scăpat acolo de Nani, cred.
m-a luat. Băi, meciul ăsta e destul de strâns. Nu. Scos mingea de pe linia porții. Hai să... să urcăm. Oh, cât de aproape să trimitem mingea în poartă. A fost foarte aproape acolo. Dacă aveam un co-echipier să lovească pe Rosa. Nu cred. Am dat autogol și pierdem meciul cu acest autogol. Băi, destul de nasol pentru noi. Hai să mai dăm o dată. Am fost foarte aproape să câștigăm și am pierdut dintr-o greșeală minoră care a schimbat soarta meciului. Bun, hai să vedem. Avem aici câțiva brawler destul de buni. Ok, am scos pe toți. Hai să mergem să... Uo! Ar fi trebuit să așteptăm. Linge la mine. A, și cred că pot să fug aici. Nu m-a văzut acel El Primo și intru cu mingea în poartă. Nu mi-am dat abilitatea pentru că n-avea rost. Da, și practic dăm al doilea gol, pentru că nu mai era niciunul dintre ei în teren în acel moment. Da, aproape am făcut misiunile, mai avem nevoie de foarte puțin. Hai să dăm și ultimul meci, după care vom juca la eventul special. Okay. Oh, din nou Rosa. A, care dă foarte bine damage. Rupe în două Rosa. Cred că voi juca cu ea la event. Vedem ce brawler va fi mai bun. Reușește să ne bage mingea în poartă acel pinguin. Ah, și din nou Rosa mă bate în luptele de 1 la 1, mai ales la distanță mică. Da, e un brawler potrivit pentru modul acesta de joc, pentru că, vedeți, înghesuiala asta mereu continuă și nu ai cum să joci de la distanță. Bun. Băi, cred că ne-am făcut ambele obiective, da? Și hai să dăm la boss fight. Să dăm meciuri. O să încercăm tot cu Jesse pentru început. După care probabil vom schimba. Da, deci practic aici trebuie doar să distrugem robotul. A robot care, țineți minte, își mai dătea niște abilități speciale cu o viteză așa mai mare decât în mod normal. Și damage-ul e gigantic. Trebuie să avem mare grijă. Și mai vin și acești boți care ne atacă. Da, din fericire nu e pe timp. Aș vrea să-l atrag în... spre gadget-ul meu. Hai, prietene! Uf,
Wow! Cât damage ne-a dat acolo. Oh, și cred că sunt singurul care a mai rămas în viață dintre coechipieri. Ok, sper că au mai revenit dintre ei. Așa, trebuie să-l batem, avem deja aproape 50%. Așa, ok, avem din nou abilitatea. Trebuie să poziționăm robotul sau gadgetul nostru undeva mai bine. Și cred că să-l pun în zona asta. Mai lansăm o dată. Ne-am dus prea aproape. Prea aproape de el. Și ne-a scos. Ne-a scos, din păcate. Sper să reziste coechipierii. Nu. Fugi el primul. Oh, mai sunt 5 secunde până la revenirea înapoi în joc. Okay. Oh, ne-a scos robotul acela. Și cred că îl pot distruge robotul, da. Mai avea doar 2% când am ieșit și reușim să obținem victoria. Bun, completăm primul challenge. Team Invite. Ok, accept. Hai să vedem. Bun, avem echipă cu tipul ăsta. Băi, cred că ne-am... trebuie să câștigăm și următorul match. N-am ajuns la următorul reward. Hai să-i dăm drumul. Bun, el și-a luat pe Shelly și hai să vedem cum ne descurcăm în acest match. Uri. Okay. Încă nu putem să ne dăm abilitatea, din păcate. Să lansăm aici. Aștept să-l fac să vină după mine. Era cât pe aici. Ne-a prins un hit acolo.
mai lansăm un roboțel. Și băi, l-am dus deja sub 20%. Ar trebui să fie destul de ușor să-l scoatem acum. Și-a rămas doar Shelly. A rămas doar Shelly cu foarte puțin la viață. Da, și din păcate pierdem acest match. Foarte aproape de victorie. A greșit acolo, a stat prea aproape Shelly de el și era singurul din joc. Bun, băi, cam atât cu episodul de azi. Sper că v-a plăcut și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa! Everything changes.